Salut! Eu sunt Vlad. Azi am gândit să vă prezint una dintre metodele prin care putem calcula viteza unui proiectil fără a avea un cronograf. Pentru asta veți avea nevoie de un telefon mobil, un smartphone cu Android sau iOS și de o țintă pe care să putem vedea grupajele făcute de Alice. Pentru început vom pregăti o țintă, din hârtie, din orice material. Important e să se vadă loviturile alicelor pe ea. Pe această țintă vom pune un punct, care va servi ca punct de ochire. Vom pune ținta la distanța 0, la care ne este reglat dispozitivul de ochire, și vom trage 5 focuri. Acum, după ce ne-am asigurat că arma este reglată corect și am obținut primul grupaj, putem trece mai departe. Ducem ținta mai în spate 10 metri și, folosind același punct de ochire, vom trage iarăși 5 focuri. Vom obține un grupaj, undeva mai jos. Este normal. Important e să avem un grupaj bun. Acum că am format și cel de-al doilea grup, vom măsura distanța dintre grupuri de la centru la centru. Această distanță am să o notez cu DG. Pe lângă această distanță mai trebuie să ținem cont de alte două distanțe. Prima distanță la care am tras, pe care o vom nota cu D0, și distanța la care am format cel de-al doilea grup, pe care o vom nota cu D1. Aceste trei distanțe trebuie să le ținem minte. După ce am determinat cele trei distanțe, D0, D1 și DG, venim pe Android Play, pe Google Play, pe iOS, nu contează fiecare cu ce are, și instalăm aplicația HawkChairGun, care este o aplicație gratuită. Eu o am deja instalată, așa că nu o mai instalez. Închidem asta. Deschidem aplicația. Prima dată ne ducem în partea dreaptă la Toolbox, jos, selectăm Preferences și îi zicem aici să lucrăm în Use Metric Units, ca să fim în metri, că noi suntem obișnuiți cu metri, nu cu inch și altele. Ne întoarcem în aplicație și vom trece la a introduce datele pe care le-am colectat mai devreme. Prima dată, aici, unde scriu eu acum, vom introduce D0. Să zicem că D0 este 35 de metri. După aceea, introducem D1. D1 va fi 45 de metri, pentru că am zis că mergem 10 metri în spate. Acum, trebuie să știm ce proiectil am folosit. Aici, dacă dați în dreapta mai sus, vedeți că este într-un loc unde scrie Projectiles. Dacă intrați la secțiunea de Projectiles, o să găsiți diferite tipuri de proiectile, de alice. Jos este calibrul, 1.77 corespunde la 4,5 mm și 0,22 inch corespunde la 5,5 mm, 0,25 la 6,35, după cum știți. Dacă cumva nu vă găsiți aici proiectilul pe care l-ați folosit, nu este nicio dramă. Tot ce trebuie introdus este greutatea. Hai să zicem că noi am avut aici un proiectil cu greutatea de 1,05 grame. Și mai trebuie introdus coeficientul balistic. Coeficientul balistic îl găsiți la 2 clicuri pe internet sau este scris chiar pe cutie. Dacă cumva aveți ceva proiectil mai special și nu găsiți pe internet, puteți să-mi lăsați un coment, poate îl am eu deja calculat. De obicei, coeficientul balistic care este scris pe cutie este mai mare decât cel real. De exemplu, eu pentru GSB Heavy pe cutie scrie 0,033, iar eu după calcule am obținut 0,027. Ok, introducem coeficientul balistic, hai să zicem că e 0,027, hai să folosim GSB Heavy să zicem, care are o greutate de 1,175 grame, un coeficient balistic de 0,027. Am introdus aici distanța 0, am introdus distanța 1 și acum ne uităm jos. Prima
prima de aici este distanța DG pe care el ne-o arată. Acum, tot ce trebuie să facem e să începem să ghicim. Hai să presupunem că noi am avut DG-ul undeva la 7,2 cm. Ok, acum, aici în stânga sus, avem viteza. 7,2 cm. Zicem că introducem prima dată o viteză de 200 de metri pe secundă. Vedem că DG-ul ar fi 5,7 cm. Înseamnă că trebuie să scad viteza. O scădem la 160 de metri pe secundă. La 160 de metri pe secundă am 9,7 cm, ceea ce înseamnă că trebuie să urc viteza, deoarece picajul e prea mare. Am să trec aici 175 de metri pe secundă, 7,89. Deja mă apropiu. Înseamnă că viteza este mai mare decât 175 de metri pe secundă. Am să trec 185. 6,9. Mai scădem puțin. 182, 183, 183, ba nu, am zis 7,2 cm. Ok, hai să mergem 181, așa. 181 de metri pe secundă ar fi DG 7,2 cm. De unde noi am determinat viteza fără un cronograf. Am măsurat două distanțe și din picajul pe care l-a avut Alica, folosind coeficientul balistic și gramajul, am reușit să calculăm viteza. De fapt, am mers un pic pe ghicite, dar la urma urmei am ajuns la ce ne-am dorit. După cum probabil ați realizat, această metodă nu este una foarte precisă, dar este o aproximare foarte bună. Dacă vrei ceva mai precis, te duci și dai banii pe un cronograf. Atât pentru astăzi, dragi prieteni, ne vedem tura viitoare la un alt videoclip interesant. Până atunci v-aș ruga, dacă se poate, să dați un like, un subscribe, un share, orice. Salutare!